Partizan la Mediaș, turneul aproape pe final. Artanu, cum e? Am început, da? Da, ok. Turneul. Păi, turneul cum e? Aproape filmarea. De... Filmarea. Da, filmarea începe. Așa. Finalul e aproape începutul, nu-i departe, dar ăsta ar fi... Da, în capăt de începutul, cine știe să nu știu. Asculte, ceva de genul. Ok, hai iau de la capăt, ia zic. De ce de la capăt? Sau? Păi, dar continuăm. Ideea este generoasă. Am rămas la Mediaș. Și mai avem până mâine. Așa, mâine la Târgu Mureș. Și în încheierea acestui interviu, spuneți-mi că eu îl transmit. Așa. Ce promovați voi acum? Manualul, noul single. Manualul, noul single, îl promovăm, dar te rog să fiu un pic așa atent la cam ce se întâmplă întotdeauna. Un lucru în sine este însoțit de un mic, să spunem așa, un mic advertising. Da. Asta ar fi cu ce poate să fie așa de... Am mai făcut o formație, o piesă. Dar noi ne prezentăm, pur și simplu, noi promovăm și fiecare artist promovează, de fapt, pe el însuși ce e în întregul lui. Aș putea să traduc. Deci, scopul turneului este întâlnirea cu fanii și practicarea acestei aptitudini de care ne place să credem că suntem capabili așa, sau suntem înzestrați cu respectiv cântatul. Și pentru că tot această minune trebuia să poartă un nume, am ales o piesă și am folosit-o ca titulatură, ca slogan, ca ce vreți dumneavoastră, se cheamă Manualul din care trebuie să învățați, să învățăm pentru prosperitatea neamului, de ce nu, și a noastră tuturor. E interesantă chiar și viața din microbuz. Pentru că sunt câteva ore bune, un turneu poți să-i zici așa. Drum, cazare, mâncare, cântare. Cântă. Drum, cântare, cazare, scule, cântare, mâncare, cazare, scule. Dacă rămâne ceva, se cheamă somn. Da? Și nu vă plictisiți de chestia asta sau nu e obositor? A, e obositor, dar nu o faci tot timpul. Adică, dar oricum scopul sau... Mă rog, esența unui turneu este, de fapt, contactul cu oamenii. Că din asta te hrănești, adică când vezi că niște oameni în orașul cu tare și în orașul cu tare, la diferență de, să zicem, două generații, știu versurile de la Partizan și cântă și se bucură și le vezi fața că zâmbesc și că, mamă, ce bine că ați venit la noi, sau hai să cântăm împreună, sau hai să îți dau posibilitatea să reim un refren puțin schimbat, așa. Ca să poți cânta cu publicul, aia te hrănește, adică e o chestie cu care după ce a trecut oboseala, ai terminat turneul, te odihnești, rămâi cu ceva care te motivează să mai compui o piesă, să mai vrei să mai faci un alt turneu, să-ți dorești din nou să te sui pe scenă să cânti, toate astea te hrănesc, adică sunt foarte importante pentru, să zicem, artist. Care e piesa care îi prinde cel mai bine la public? Din, să spunem, din catalogul că vostru. Bine zici, că bine ai zis, prinde cel mai bine la public. Este cea care a fost difuzată cel mai mult. Este primul răspuns și al doilea este că nu întâmplător, pe când piesa asta avea și un producător, o casă de discuri, Sony Music, a ales-o tocmai pe asta dinainte să o difuzeze cel mai mult, ca fiind cea mai viitorul hit, să spunem, da. Dar nici pe departe nu e cea mai bună piesă, spune că poate invers.